Salut și bine ai venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi o să începem o serie de vloguri în care voi încerca să împărtășesc cu cei care sunt la început cam tot ce știu eu în legătură cu meseria de conducător autoprofesionist în trafic internațional, șofer de camion, să spunem așa. Cum am spus într-unul din vlogurile mele la început, ideea acestui canal de YouTube a plecat având la bază dorința de a împărtăși o parte din cunoștințele pe care eu le-am dobândit de-a lungul carierei mele ca șofer profesionist cu cei care sunt la început. Nu mi-am dorit numai să postez vloguri despre călătoriile pe care le fac sau locurile pe unde ajung în timpul serviciului sau în timpul liber. De asemenea, voi face un playlist unde voi posta informații, explicații de la programe de condus până la stiluri de condus, sfaturi mecanice, ce mai știu și eu, ce mai aflu, ce mai învăț, diverse informații care pot ajuta un șofer să poată ajuta un șofer care este la început, efectiv din momentul în care vede pentru prima oară camionul pe care va lucra. Dar înainte să începem am și eu o mică rugăminte. Dați-mi și mie un subscribe, îl dau eu înapoi mai târziu. Dacă vă place ceea ce fac, munca mea, videoclipurile care le fac și vreți să mă ajutați, nu uitați un like, un share și un subscribe. Apăsați butonul abonează-te. Foarte mulți evită să apese acel buton abonează-te din simplu motiv că au impresia că vor avea o obligație sau trebuie să plătească ceva dacă apasă acel buton abonează-te. În momentul în care apeși acel buton abonează-te, pur și simplu nu ai niciun fel de obligație, doar YouTube-ul te va înștiința, îți va trimite o notificare de fiecare dată când voi posta eu un nou videoclip. În schimb, apăsând acel buton abonează-te, mă ajut pe mine foarte mult. YouTube îmi va promova mie canalul și videoclipurile tot mai mult. Automat aceste videoclipuri vor ajunge la mai mulți oameni, la mai mulți șoferi începători, fiind promovate pe platforma YouTube. Deci apăsarea butonului abonează-te sau subscribe, depinde în ce variantă engleză sau română ai YouTube-ul, mă ajuți pe mine în primul rând. Dacă ai plăcere și dorință să mă ajuți, apasă acel buton. În rest, mă ajută enorm de mult comentariile voastre. Dacă aveți sugestii ce aș putea să îmbunătățesc despre ceva anume ce ați dori să vorbesc sau discutăm despre ceva anume, să criticați, dar în mod civilizat, pentru că vor fi șterse automat dacă nu folosim un limbaj civilizat. Să criticați sau să felicitați, de asemenea mă ajută foarte mult comentariile voastre. Da? Mulțumesc frumos! Așadar, revenind, am fost un pic întrerupt. Voi începe cu vlogul de astăzi. În vlogul de astăzi voi încerca să explic tot ce știu eu despre EcoDrive, mersul economic, mersul ecologic, condusul economic, stilul de condus care în multe companii ești testat pentru acest stil de condus să vadă cât de bine îl cunoști și ce cunoști despre el. În țări precum Belgia dai test în momentul reînnoirii atestatului cod 95 acela pentru
Cursul CPI, calificare profesională inițială, sau cursul CPC, calificare profesională continuă. În Belgia, de exemplu, cum se face, din informațiile mele, știu că se dă și acest test de condus economic, condus ecologic. Nu are rost să mai lungesc această introducere. Am încercat să fac un videoclip pe durata căruia voi încerca să explic cât de bine știu eu tot ce trebuie să cunoască un șofer profesionist la început de carieră despre acest stil de condus ecologic, economic. Nu e ceva de speriat, nu e ceva foarte complicat, totul ține doar de atenție, concentrare și abordarea situațiilor întâlnite în traseu cu calm, fără niciun fel de teamă. Dar să-i dăm drumul, să începem. Și să începem. Am încercat să integrez și planșa de bord în videoclip ca să fie un pic mai ușor de înțeles ceea ce vreau să spun. Bun. Videoclipul de astăzi a fost filmat pe un Bundesstraße pentru a fi mai ușor de exemplificat ecodrive-ul și ceea ce se cere. În autobandă pur și simplu pui pe automat, pe pilot automat, nu e mare lucru. Bun, revenind. După cum bine știm și am mai spus în videoclipurile trecute, viteza pe Bundesstraße pentru autocamioane este 60 de km la oră, dacă nu este impusă, ca în cazul acesta, prin alte indicatoare mai mică, 50 de km. Pentru obținerea unui punctaj cât mai bun în stilul de condus ecodrive, se recomandă pe cât posibil, chiar dacă se conduce totuși pe Bundesstraße, pe drumuri naționale, da? Se recomandă folosirea pilotului automat. Folosirea pilotului automat reușește să optimizeze consumul și oferă un punctaj foarte bun pentru conducătorul auto. Dar condusul economic, în primul și în primul rând, este despre anticipare, da? Despre calm, o abordare calmă a situațiilor întâlnite în trafic și despre anticipare. Frânările treptate și cel mai important lucru, pe cât posibil, dacă permite, fără să punem în pericol ceilalți participanți la trafic, da? Să evităm oprirea ansamblului totală pe loc, la 0 km. Pentru că cele mai mari consumuri de combustibil, cum vedem aici în partea stângă la mine, aici lângă kilometraj, liniuțele acestea sub 25,1, cum cresc. Deci la plecările după loc, consumurile de motorină sunt enorme. Dacă putem evita oprirea ansamblului pe loc prin anticipare, prin o mai bună concentrare, dacă drumul și vizibilitatea ne permite acest lucru, da? Vom obține un consum și punctaj pentru ecodrive mult mai mare. După care păstrarea vitezei constante aduce de asemenea
un punctaj foarte bun pentru stilul de condus EcoDrive și un consum de motorină scăzut. Da? Noi avem aici 70 de km/h limita pentru turisme, camioanele trebuie să mențină în continuare limita de maxim 60 de km. Eu am setat 57 de km pe pilot automat. Pe mijlocul bordului, după cum vedeți, am setat la senzorul de distanță față de eventuale obstacole care le întâlnesc în drumul meu, este setat la maxim 4 liniuțe. Și pur și simplu, în momentul de față, autocamionul fiind de asemenea setat în partea dreaptă a bordului jos, avem aceste eficienții. Este setat pe modul economic de condus. Pur și simplu autocamionul își adaptează în funcție de nevoie stilul de condus. Autocamionul de test pe care îl folosesc astăzi pentru acest videoclip este un MAN TGX 18510, venind de la numărul de cai putere dezvoltat de motor, da? 510 cai putere. La abordarea sensului giratoriu, cel mai important în EcoDrive, abordarea sensului giratoriu pe cât ne permite vizibilitatea și cu maximă securitate, să nu facem vreo prostie asta, dacă putem să intrăm în sensul giratoriu fără să oprim autocamionul. Ne uităm și dacă ne permite traficul, ceea ce nu s-a întâmplat în cazul meu, decât parțial, da? Am evitat oprirea pe loc, după cum puteți derula înapoi și vă puteți uita. Am redus doar cât a fost nevoie, dar am evitat total oprirea la 0 km a ansamblului. Fără să stânjenesc ceilalți participanți la trafic, fără să creez situații cu potențial periculos, m-am asigurat, am avut liber și am intrat în sensul giratoriu cu o viteză destul de mică, dar nu am oprit autocamionul. Ăsta e unul dintre cele mai importante. Gândiți-vă, la o companie mare de 500 de camioane, dacă într-o singură zi 500 de camioane evită măcar de 2-3 ori oprirea pe loc în sensurile giratorii, gândiți-vă ce volum, ce economie de motorină se face în cadrul companiei respective. Revenind în trafic, da, setat viteza, după cum vedem, la 59 de km pe oră în pilot automat, iar autocamionul își reglează singur. Am dezactivat asistentul de bandă aici din cauza dungilor lăsate de roțile altor mașini pe asfalt, în apa de pe jos. E un pic păcălit asistentul de bandă și vede altfel dungile și tot trăgea de volan un pic greșit. L-am dezactivat eu. Pot să circul fără el. Asistentul de bandă cel mai bun și cel mai recomandat de utilizat este în autostradă. Afara autostrăzii nu e chiar atât de recomandabil. Bun, avem 59 de km viteză de croazieră setată. Camionul merge în sistem de pilot automat. Eu, ca și șofer, doar mă îngrijesc, dacă pot să spun așa, de păstrarea direcției și evaluarea eventualelor pericole și intervin asupra frânei în cazul în care eu consider că trebuie să opresc sau pur și simplu mă ocup doar de partea de volan. Am acționat aici acea frână secundară, sistem de frânare secundar, l-am acționat mai întâi treapta întâi, după care treapta a doua. Mă apropii de sensul giratoriu, eu am mult mai mare vizibilitate decât are camera și de asemenea aici, uitați, dar până la 20, 19, 18 km am redus viteza, da? Dar până la 18 km pe oră am intrat în sensul giratoriu fără să creez
disconfort sau să încalc vreo lege, să creez disconfort pentru ceilalți participanți la trafic sau să încalc vreo lege, am intrat în sensul giratoriu frumos, am păstrat o minimă viteză, dar și aceste tipuri de abordare a sensurilor giratorii trebuie să făcute cu foarte mare băgare de seamă în funcție de tipul de semi-remorcă sau tipul de autocamion pe care îl conduci, pentru că este foarte importantă asigurarea mărfii din spate. Dacă conduci un camion care este echipat cu prelată, o semi-remorcă cu prelată, asigurarea mărfii acolo este un pic mai dificilă și trebuie să ai grijă în sensurile giratorii, că forțele centrifugale sunt destul de mari în sensurile giratorii și poți să, pe românește spus, verși marfa, efectiv își schimbă poziția marfa la o abordare mai dinamică a sensului giratoriu, da? Eu având în momentul de față în spate agățat un semi-trailer frigorific cu o încărcătură nu foarte înaltă, dar foarte bine asigurată, îmi permit poate abordarea un pic mai sportivă a sensurilor giratorii. Țineți tot timpul țineți minte și țineți cont de această treabă, da? În momentul de față, după cum vedeți, îmi intră fiind pe pilot automat pe 60 de km la oră setat, da? Am trecut în neutru, autocamionul pur și simplu a trecut în neutru, deci merge pe economie maximă în momentul de față. Pur și simplu merg la vale, cum se spune în termeni șoferești, da? Și pilotul automat a considerat că poate trece în neutru, doar comută pe treaptă de viteză în momentul în care are nevoie de frânare. Frânarea se face prin acționarea sistemului secundar de frânare. După cum am mai spus, intră automat sistemul secundar. În alt videoclip am spus despre sistemul secundar de frânare, că la autocamioanele modele noi cu cutii de viteze automate, acest sistem intră automat și teoria mea era că dacă acest sistem intră automat, el intră atât vara cât și iarna, atât pe ploaie cât și pe zăpadă și pe gheață și nu afectează modul de frânare și, nu știu, securitatea frânării, să spun așa, da? Mulți, domnule, nu folosi sistemul secundar că te faci briceacă, nu există. Observăm în continuare că autocamionul tot comută între treapta 13 de mers a cutiei de viteze, de mers înaintea cutiei de viteze și 12 și neutru. A tot făcut treaba aceasta mergând la vale în acea porțiune de drum. Folosea cutia de viteze doar pentru acționarea sistemului secundar de frânare, deci pentru înfrânarea automată. Cam despre asta este condusul economic, ecodrive-ul, da? Folosirea pilotului automat și lăsarea autocamionului să-și facă oarecum treaba singur. Modelul meu de autocamion are de asemenea încă un modul atașat la pilotul automat, un modul care înglobează un receptor GPS pentru poziționarea autocamionului pe șosea cu o exactitate cât de cât mai mică sau mai mare. Dar pe lângă acel receptor GPS, modulul respectiv are înglobată și o harta Europei, iar autocamionul știe efectiv, mai mult sau mai puțin, dar într-o proporție destul de mare, știe ce segment de drum urmează și adaptează pe pilot automat stilul de mers pentru segmentul care urmează. Deci știe când vine vale, știe când va veni un deal de urcat, știe când ne apropiem de un sens giratoriu și decuplează singur pilot automat la apropierea de intersecții cu potențial periculos sau sensuri giratoriu și îți semnalizează în bord acest lucru că a decuplat pilotul automat și cere intervenția șoferului totală. Iar în autostradă efectiv se accelerează singur coborând o treaptă de viteză și se pregătește pentru urcarea dealului când urmează o porțiune de drum cu deal, iar
pentru porțiunile unde urmează o coborâre, efectiv trece neutru mult mai devreme, lasă să scadă viteza mai mult, 5, 6, 7 km când este setat pe modul Eco și urmând să recupereze din viteză în coborârea din față. Autocamionul știe aceste lucruri cu ajutorul acestui extra modul. Ne continuăm, după cum vedeți, în liniște, fără mari probleme și nu avem niciun trafic foarte aglomerat care să ne dea bătaie de cap în această dimineață superbă, chiar dacă e ploioasă, totuși o dimineață frumoasă. Camionul efectiv își face singur treaba, după cum vedem, trece în neutru, făcând economie de combustibil și oferind punctaj mare pentru stilul de condus al șoferului. Folosesc iarăși sistemul de frânare secundară la apropierea de sensul giratoriu. Încerc să văd pe cât posibil, dacă îmi permite și acest sens giratoriu, o abordare fără a fi nevoie să opresc pe loc, să opresc total autocamionul. Să vedem dacă avem noroc, deși nu prea cred, văd că e foarte aglomerat. Destul de... da, nu putem. Asta e. Fiți cu ochii pe consum aici, sub 25,1, în momentul în care voi pleca de pe loc. Da? Cutia de viteze a trecut în treapta 3 de viteze, în treapta a 3-a. Și în momentul în care mă voi pune în mișcare, sunt destul de încărcat în această dimineață, am undeva, nu știu, cred că undeva 14-15 tone. Deci uitați consumul instant cum saltă aici sub 25,1. Poate aș fi putut să setez, să arăt consumul instant, dar nu mi-a trecut prin minte și mi-e foarte greu să fac treaba asta acum. Da, consumul este foarte mare la plecările de pe loc, sare destul de mult acel consum instant. Dar am cam terminat partea de școlarizare, cam despre asta este condusul economic. Anticipare, folosirea cât de mult a pilotului automat, iar în momentul în care scapi de Bundesstraße, scapi de drumurile naționale și ai ieșit în autostradă, pentru obținerea unui punctaj cât mai bun și a unui consum de combustibil cât mai bun, efectiv nu faci nimic altceva decât să încerci să-ți atingi cât mai repede viteza de croazieră pe care o poți folosi pe acel segment de autostradă. În Germania limita pentru autocamioane, cum am mai spus, este 80 de km pe oră în autostradă, dacă nu e altfel reglementat pe porțiunea respectivă de drum, și poți circula liniștit fără să fii în pericol de amendă, un 83, cam pe acolo, 82, 83, 84, deja e riscant 84. Da, deci am atins viteza de croazieră, mi-am setat pilotul automat 85 și gata, de aici autocamionul merge singur și va ști singur să obțină cel mai bun consum de combustibil posibil pentru această porțiune de drum pe care urmează să merg. Despre asta este EcoDrive-ul, sper că v-am fost de folos și ați înțeles câte ceva. Nu e ceva de speriat, nu absolut deloc, nu e ceva wow, totul este despre atitudine, să fii calm, să fii liniștit și să abordezi fără să te precipiți prea tare orice fel de situație întâlnești în traseu. Ce să zic, numai bine, drumuri bune și să auzim de bine. Mulțumesc frumos pentru vizionare.